Bun găsit, doamnelor și domnilor, sunt Cornel Ciurea și mă invit la o nouă ediție a emisiunii De Facto. Acum 15 ani, pe data de 7 aprilie, au avut loc protestele tinerilor care s-au arătat nemulțumiți după alegerile parlamentare din acel an. Am văzut cu toții filmul acestor evenimente, ele au condus la incendierea a două clădiri importante din centrul Chișinăului. Sunt interpretări diferite vis-a-vis de acest eveniment. Unii spun că a fost o primă încercare de revoluție color, adică acțiunile au fost violente și nejustificate, alții spun că a fost o încercare de a apăra votul și democrația. Vrem să discutăm despre semnificația zilei de 7 aprilie, faptul că 7 aprilie 2009 este și un termen de comparație în raport cu alte evenimente și proteste care au avut loc după această dată. Și i-am invitat în studio pe doi comentatori politici, Ian Desnevski, directorul companiei Intele Group. Bună seara! Bună seara! Și publicistul Valeriu Reniță. Domnul Reniță, bună seara! Bună seara! Așa, după cum am spus, sunt interpretări diferite și am văzut aceste interpretări astăzi, ieri, liderii statului, reprezentanții PAS-ului, președintele statului, deplâng felul în care s-a comportat poliția și cumva își manifestă nemulțumirea față de sistemul justiției care nu a identificat vinovații care au maltratat, să zicem, tinerii. Pe de altă parte, opoziția spune că incendierea președinției și parlamentului nu este o acțiune cu care să ne mândrim, ba din contra, este o manifestare brutală a unui spirit destructiv care nu are nici înclin, nici în mânecă cu democrația. Eu am să vă rog să comentați acest eveniment, dar înainte de toate aș ruga regia să pună pe post un prim filmuleț legat de acel eveniment. Ne-am amintit de acel eveniment, eu de altfel m-am aflat atunci în piață, deși nu mi-amintesc să fi fost acolo alături de acei tineri, dar vedeam, urmăream de departe aceste evenimente. Nu știu unde v-ați aflat dumneavoastră, cred că tot prin apropiere, domnul Reniță, pentru că jurnaliștii trebuie să fie la fața locului. Așadar, Maia Sandu spune că 7 aprilie 2009 va rămâne o rană neînchisă a consecințelor unui regim autoritar, dar și ca un simbol al puterii unui popor care vrea să fie liber. Cam aceeași idee o spune domnul Grosu. Astăzi se fac 15 ani de când mii de oameni au ieșit în centrul Chișinăului pentru a-și apăra votul și democrația. Noi am văzut acest film, derularea evenimentelor, sigur, momentele probabil cele mai concludente. Domnul Reniță, pentru dumneavoastră 7 aprilie, ce semnificație poartă? Evenimentele au pornit, sau eu îi spun revoluția color, ori puciu, a pornit de la o mare minciună, că au fost falsificate alegerile de către comuniști. Deci știu că chiar în preajma acestor evenimente se flutura cu o carte groasă, mare, unde ar fi adunate toate elementele acelei infracțiuni mari, după care, după ce s-a luat puterea, deci a dispărut totul. Motivele, cartea, declarațiile respective și au dispărut chiar și eroii Revoluției. Asta, într-un fel, răstoarnă declarațiile de ieri a
liderilor PAS și a liderilor statului, că asta ar fi fost o revoluție cu care ne putem mândri, sau o apărare a votului. Deci marea minciună că n-a fost nicio infracțiune în alegeri. După asta e o mare minciună că ne putem mândri. Cu ce? Pentru că după ce s-a preluat puterea, autoritățile au încercat să ascundă sau să nu mai vorbească despre acele evenimente, cu atât mai mult noi am avut numai, din toată povestea asta, am avut numai niște oameni care s-au ales cu niște distincții de stat, câțiva jurnaliști care echipurile ar fi reflectat corect și obiectiv evenimentele. După care unii din ei au încercat să îndemne pe ceilalți să depună medalele, pentru că totul a pornit de la o minciună. Ceea ce nu s-a întâmplat, mă rog, cam greu lumea renunță la distincții de stat, sau chiar dacă renunță numai declarativ. Niciodată n-am văzut să depună. Iată, deci, pe scurt, eu îi zic revoluții color și dacă o să avem timp și motive, o să ne întoarcem la ideea definiție. De revoluție color a fost exprimată și în aceste zile de către Partidul Comuniștilor, care a revenit asupra acestor evenimente și au spus că a fost prima încercare a unei revoluții color, ceea ce nu mi se pare corect din punctul de vedere al cronologiei regionale, pentru că au mai fost în Ucraina, a trăit și Georgia și Kirghizia. Dar revenim asupra acestui moment. Domnule Snevski, am văzut acest filmuleț. Autoritățile spun că s-a dorit apărarea votului și a democrației. Mai mult decât atât, tot domnul Grosu spune că tinerii care au protestat au făcut-o dintr-o pornire sinceră și firească, pentru că voiau să scape de un regim autoritar și voiau să trăiască într-o țară liberă și în democrație. Deci, vi se par adecvate aceste instrumente prin care tinerii aceștia frumoși, cu măști pe față, dar luminați la chip de boldul democratic, au dorit să trăiască, să iasă din acest regim autoritar și să instaureze democrația? Dacă sincer, dintr-o parte e complicat de analizat astăzi, peste 15 ani, acele evenimente, din altă parte e mai ușor din punct de vedere să răspundem ce a fost cu adevărat. Pentru că trebuie să înțelegem că a fost o mare parte cu adevărat a tinerii care au dorit această schimbare, a fost această speranță spre o țară dezvoltată europeană, care au mers la această manifestare pașnică, care erau în Piața Mare Adunării Naționale. Nu, aici sunt două așa arată părți. Europa. Chipul Europei e cu tricolorul, cu masca. Nu, eu întreb pentru că e ceea ce am văzut. Pentru că, au fost câteva părți. În prima parte, asta tinerii care chiar pașnic au protestat. A doua parte este faptul de unele forțe care s-au folosit de aceștia tineri și i-au folosit în mod obraznic. De ce pentru tinerii, sau bine, pentru noi care atunci eram la protest, susținem această mișcare, 7 aprilie este în primul rând o dezamăgire. Pentru că cei care astăzi comentează dacă democrații cu adevărat nu erau prezenți, erau departe, nici nu știau care era partea politică atunci. Dar acum zic că într-un fel... Cum? Radu Marian era prezent? Era luptă, da, bine, noi vorbim iarăși, Radu Marian era bine, poate un tânăr care, ca și ceilalți au mers în piață, foarte mulți au mers în Piața Mare Dunării, apropo, din cauza că era interesant ce se întâmplă, schimbarea. Dar iarăși au fost implicate mai multe mecanisme de manipulare prin care acești tineri au fost aduși la Parlament, la președinție. Și iacă acolo s-a început această revoluție colorată. Nu e posibil de zis dacă asta a fost, într-un fel, acțiune spontană. Pentru că cei care se ocupă cu politologie, cu tehnologie politică, foarte bine cunosc că astfel de acțiuni spontane nu se întâmplă. Eu atunci am fost la etajul 7 a Parlamentului. Și când a fost primul val, da, bine, noi ne-am uitat, a protestat. De directorul companiei Telegrup? Consultanta fracțiunii parlamentare. Și atunci când au zis că să ieșim din clădire, mi-a părut straniu. De ce? Pentru că nu credeam că este posibil să te ridici la etajul chiar a 5-lea sau a 2-lea. De ce? Pentru că erau doar două intrări. Două scări care sunt foarte înguste și cam practic este imposibil să te ridici. După ce am ieșit, practic a trecut jumate de oră și practic toate oficiile erau deschise. Adică
spontan tinerii nu puteau să facă acest lucru. De ce? Eu consider da, că spontan au fost... tinerii, bun, tinerii... Au fost folosiți. În mare parte au fost folosiți, au fost aduși mai mulți, bine, deja s-a vorbit acest lucru, posibil criminali sau alte persoane, chiar posibil că chiar nici nu din Republica Moldova. Apropo, polițiștii, prima parte, necă aici aș spune că au fost bravo pentru că țineau piept, încercau să apere aceste clădiri și nu atacau protestanții. Chiar au fost bătuți și cu pietre și cu toate da, celelalte. Asta din mai mult ca atât și sara atunci, pentru că și noapte eram acolo în piață, în mare parte, da, te opreau, întrebau cine ies, ce cauți, un altă, dar nu erau acele jertfe despre care s-au vorbit. Și uitați ce s-a întâmplat. Atunci în toată presa s-a scris, au fost omorâți 200, 300 violați, un altă. Practic, pe 8-9 aprilie, deja nicio dovadă nimeni nu a demonstrat. Da, au fost doar câteva victime, am impresia, confirmate. Domnul Reniț, iată, noi spunem, și domnul Lisnevski spune, că nu poate fi spontan organizat un asemenea eveniment, tinerii au fost manipulați. Pe de o parte, guvernarea cumva romantizează aceste evenimente și închină ode acestor tineri, pe care în mod voit îi desenează în culori așa democratice. Pe de altă parte, nu poate da de vinovații, cei care, deși au fost anchete, procurorii au investigat cazul, de cei care au stat la originea acestor acțiuni și, bun, dar nu caută instigatorii acestor acțiuni. Ei deja nu sunt de interes pentru actuala guvernare, ci ei vor să fie sancționați de către procurori și judecători, cei care au bătut tinerii, care i-au încarcerat, i-au maltratat. Cum vi se pare acest comportament al actualei guvernare? Se dorește cu adevărat să aflăm ce s-a întâmplat pe 7 aprilie? Acum, câteva minute în urmă, vorbeam despre faptul dacă a câta revoluție am fost noi în regiune. Da. Și am citit anumite materiale, cărți chiar, despre revoluțiile color. Am văzut, și asta vreau să remarc, am văzut un film filmat de câțiva autori francezi, un film documentar, sub regia lui Jean Carr, dacă, sau Jean-Marie Carr, dacă nu mă înșel, unde se arată deci, un fel de centru, ștab al acestor revoluții în New York or Washington. Deci este oficiul lui Gene Sharp, autorul. Da, este o celebră carte. Da, da. Scris la și acolo filmează deci, operatorul pe un perete deci șirul de revoluții care au fost și urmează, color. Și Moldova este indicată cu anul 2005. Deci trebuia să se întâmple cu 2 ani înainte. Da, da, să ne amintim ce a fost în 2005. Alegeri. În 2005 au fost alegeri, da, dar proteste mari nu au existat. Urma, dacă vă aduceți aminte, Voronin, Voronin, Voronin a făcut atunci coaliții largă și a fost ales. Dacă nu era, trebuia să se întâmple. Deci există un loc unde se instructau oamenii care făceau revoluții, unde se făcea ideologia, tactica acestor revoluții și în filmul ăsta regizorul demonstrează clar, deci cum apar revoluțiile acestea culori, de unde pornesc, cine este coordonatorul și așa mai departe. Deci dacă tinerii noștri au fost folosiți, este regretabil, dar nu este o scuză. Deci dacă ai conștiința a ceea ce se întâmplă și unde particip, trebuie să-ți dai seama că una din șanse este să fii folosit de cineva. De regulă, asta se întâmplă la toate revoluțiile. Există și maximele respective. Cine face revoluția și cine beneficiază de rezultatele. Știm noi celebra vorbă care, bun, și are originea, pornește de la Revoluția franceză, revoluția. Că beneficiază profitorii, dar idealiștii o pornesc. Acum, știind deci, ce hram poartă puterea actuală, cine sunt sănătorii, cine sunt
sunt partenerii noștri strategici, de ce și-ar dori ei să spună cine sunt inițiatorii acestei revoluții și unde se fac revoluții. Adică dumneavoastră cumva doriți să ne spuneți că partenerii noștri strategici de astăzi atunci au fost protagoniști. Sigur că da. Sigur că da. Pentru că în filmul de care vă vorbesc eu se analiza revoluția acolo din Kirghizia și se făcea trimitere clare la revoluția din Gruzia și Serbia. Și în Kirghizia erau aceiași instructori și oameni și lideri care au fost în Serbia și în Gruzia. Mai pe înțelesul tuturor, domnul Sinevski, dacă puteți să ne răspundeți la întrebarea de ce actuala guvernare este atât de înamorată de acești tineri cărora nu le vede niciun defect, niciun cusur, nu le identifică și vede doar această dorință nețărmurită de a instaura democrație într-o țară hâdă în care domnește Voronin, chintesența autoritarismului. Nu răspuns aici câteva, pentru că, în primul rând, actuala guvernare folosește totuși această imagine a unui dușman, da, sau acest lucru, Voronin, Plahotniuc, Șor, Putin. Ei totuși sunt la acest capitol bine dispuși pentru că au reușit, venind la guvernare, să facă dușman pe altcineva. Da, totuși. Dar este la guvernare. Atunci să admitem că Radu Marian era în opoziție. Dar acum el e la guvernare. De ce să mai cauți dușmani? Tu guvernează. Pentru că altfel societatea te va vedea pe tine dușman. Și mai mult ca atât, societatea totuși înțelege acest lucru. De exemplu, de aceea la momentul dat se fac acțiuni care stopează astfel de manifestări. Orice pașnic, chiar orice miting, orice protest este practic blocat. De ce? Pentru că în momentul dat când tu încerci să faci din cineva altul un dușman, evident că acel dușman poate cumva să mobilizeze forțele și să întreprindă unele măsuri sociale care societatea de fapt le întreprinde ca opunerea a guvernării. Și că acest lucru nu se întâmple permanent, o guvernare slabă interzice orice acțiune, orice televiziune, dar orice informație. Dar de ce să interzici dacă aceste proteste din 7 aprilie sunt învăluite într-o aură nobilă, într-o aură așa democratic. Aici sunt două lucruri diferite, pentru că acel protest, bine, poate un cetățean simplu poate să zică că cumva au fost proteste de democratizare sau ceva de genul ăsta. 90% înțeleg acest lucru că aceste proteste au fost organizate și au fost folosite, apropo, nu doar tineri, dar și politicienii care atunci erau în piață. Astfel de acțiuni nu este... La momentul dat, în 2009-2010, nu erau specialiști care puteau să facă acest lucru în Moldova. Da, cum sunt? Precis. Bine, acum putem să presupunem că luând în considerare toate tehnologiile care bine s-au dezvoltat, acest lucru este posibil. Dar, începând din 2009, practic, până în 2020, a ratat totuși o forță a protestelor. Că nicătând că, da, nu chiar schimbă multe lucruri, dar acumulează acest vot de protest, acest procent oamenilor care nu sunt mulțumiți. Dacă guvernarea cât de cât are o susținere de 20%, 30%, ei nu se tem de proteste. Ei dau voie să protesteze, cum au făcut comuniștii în 2009. Au dat posibilitatea să protesteze. Dacă guvernarea, susținerea guvernării scade sub 15%, pentru dânșii este... Orice protest, orice manifestare este foarte periculoasă, pentru că procentul din nemulțumiri este foarte mare. De ce să întrezic, de exemplu, astfel de proteste? Dar tu trebuie oricum să ții imaginea de democratică, de dezvoltare. De ce te referi la unele proteste care au fost în trecut, da, și zici că ia că atunci noi am obținut această democrație, iar acum trebuie să menținem această democrație și prin menținerea acestei democrației introduci unele norme autoritare. Am înțeles. Noi am văzut cum s-au desfășurat acele proteste pline de violență, unii le-au numit o debandadă adevărată, nu instaurarea democrației, și am văzut cum la ce au dus aceste proteste. Acum vă propun să vorbim și să vedem protestele din anul trecut organizate de un partid interzis, Partidul Ușor, care din contra nu s-au soldat cu violențe, dar care au fost proteste despre care domnul Listevski spune că sunt proteste interzise. Proteste interzise pe motiv că induc destabilizare, că
care sunt inspirate din afară și sunt extrem de periculoase, pun în pericol statalitatea țării. Rog regia să arate acest film și modul de desfășurare protestelor din anul trecut. Înaintați cu toții! Iar în continuare o să invit alt primar, de data asta din centru, de care oamenii pur și simplu au obosit și de câteva luni... Am văzut și acest filmuleț spre deosebire de protestele tinerilor, fără niciun reproș, dar într-adevăr la acele proteste din 7 aprilie au fost preponderent tineri. I-am văzut aici, sunt mai mulți oameni în vârstă și protestele sunt pașnic. Vedem că lumea se înaintează destul de organizat, în grupuri, nu există excese, discursurile nu sunt foarte violente, acțiunile oamenilor sunt destul de pașnice și tot ce își permit este să scandeze niște lozinci. Totuși, aceste proteste pașnice au fost interzise, poliția a făcut tot posibilul pentru a curma, au blocat înaintarea acestor protestatari, spre deosebire de protestele de pe data de 7 aprilie 2009, care, după cum am spus, sunt idealizate de actuale guvernanți. Domnul Riniță, explicația cumva a fost oferită de domnul Lisnevski, dar totuși, încă o dată, vă rog să mai insistați, de ce guvernarea acționează de o asemenea manieră. Chiar există un pericol care atât de mare care vine din partea acestor protestatari din anul trecut. Domnul Lisnevski spunea că dacă coboară sub 20% susținere, atunci pentru guvernanți este un pericol orice reuniune cât de mică de oameni. Dar, oameni de ansamblu, da, dar în fond, anul trecut, ei aveau, se bucurau încă de o susținere destul de impunătoare. De altă parte, în rândul poliției și a lucrătorilor securității, există o altă abordare, adică dacă mulțimea din piață întrece numărul de 20.000 de persoane, deci ea nu mai poate fi gestionată de către forțele de ordine. Și probabil că ei deci au făcut exces de zel, adică eu cred că însăși președintele care are, pornind de la Constituția dumneiei psihologică, are frică de asemenea lucruri, adică e un fel de consternare. Ea a venit să le aducă oamenilor bine și toate celelalte din chestiile lor de propagandă și când colo, uite ce se întâmplă. Și deci ea a avut așa un exces de zel, a vrut să taie din rădăcină acest fenomen. Acest exces de zel, ori avânt, eu cred că vine din cauza că deci are suportul partenerilor externi, cel puțin formal. Cel puțin formal, pentru că vedem că în toate, că deocamdată... Partenerii externi, care la rândul lor, tot dumneavoastră a spus, partenerii noștri au fost destul de prezenți pe 2009 și din contra au, într-un fel, să-mi permiteți să-mi folosesc cuvântul, chiar au instigat pe alocuri. Ascuns, poate. Da, acum, însă, așa înțeleg din informațiile care parvin că deci chiar dacă sunt criticați guvernanții noștri acolo în cercurile occidentale care le acordă acest sprijin și susținere, îi critică acolo, pe interior, deci într-un cerc restrâns, nu fac declarații publice. Și eu cred că pur și simplu din cauza că știți cum vine vorba, anumite lucruri, adică procese democratice, ele
ele sunt bune atunci când le convine puterii. Dar dacă nu le convine, deci nu. Așa e și în cazul ăsta. Deci, standarde duble. Da, standarde duble. Deci și guvernarea noastră și susținerea, oamenii care susțin din Occident, cercurile respective, au interes deocamdată ca aceste proteste să nu fie, să aici să apară așa un fel de oază de liniște forțată. Cu ce instrumente știm? Pentru că deci, la unele meeting-uri nu numai că au fost dispersați oamenii sau loviți crunt sau pur și simplu fugăriți, dar au fost și reținuți unii. Ne amintim că poliția bloca arterele pe care aveau dreptul să meargă protestatare, le interziceau accesul pe anumite spații, iarăși absolut, dar după ce au fost de pe șosea, deci împinși pe carosabil, pe trotuar, după bordură, ei nu mai aveau voie să atingă de ei, dar tocmai acolo, deci cu unii s-a procedat foarte urât, au fost loviți, au fost reținuți, chiar și arestați. Dacă ne aducem aminte, de multe ori se spunea că în urma protestelor s-au găsit cu tare și cu tare oameni care ar fi fost amestecați, ar fi fost amestecați în finanțare ilegală a protestelor și până la urmă n-am mai știut nimic, nu s-a ales nimic din toate lucrurile astea. Deci, pur și simplu, puterea folosește niște instrumente ilegale pentru a suprima libertatea de asociere și libertatea de exprimare. Da, mi-a apărut o asemenea întrebare, domnul Lisnevski, dacă cu adevărat suntem de acord că actuala guvernare folosește standarde duble într-o anumită situație de proteste dubioase, soldate cu violență, actuala guvernare începe să le idealizeze și să idolatrizeze actul protestatar. În altă situație, cu proteste pașnice, ea le cataloghează drept acțiuni subversive ale unor grupări criminale. Pun întrebarea, poate actuala guvernare cu adevărat merită un 7 aprilie, dar eficient, care s-ar încununa cu o răsturnare pentru ca cumva să fie restabilită dreptatea. Dacă tot vă plac acest tip, că ei spun că le plac, astea sunt proteste bune, protestele pe 7 aprilie au fost bune, păi poate de organizat pentru actuala guvernare ca să savureze frumusețea acestor proteste, un 7 aprilie, dar cu asumarea, sigur, răspundere, pentru că asta, de fapt, mulți critică 7 aprilie când a fost un lider foarte clar. Și poate actuala guvernare, întrebare sacramental, își merită un 7 aprilie, eficient. Știți, sincer, eu sunt contra la acțiuni violente și nu contează în ce fel de, sau proteste, sau bătăi, altfel. Eu consider că la violență se aplică anume atunci când deja, bine, guvernarea, țara, societatea deja este la limite, da? Haideți să așa zicem. Dublii standarde, ele există și ele vor fi și tot mai multe și nu doar la capitolul protestelor, la capitolul Constituției, referendumului, geopoliticii, etc. Deja acest lucru este clar și aici nu e nimic. Deci eu aș vrea să mă întorc la anume proteste, da? Deci ele sunt periculoase. Pentru că care? Stați că noi avem proteste bune, între ghilimele, 7 aprilie, actuale. Și proteste rele, acele pașnice. Bine, eu le clasific bine organizate și reorganizate. Pentru că iarăși, nu putem să zicem că 7 aprilie, da, s-a început, chiar nu pe 7, dar pe 6 aprilie, da, ceva violent. Atunci nu era. A ieșit sub control, cineva s-a folosit, au manipulat, au folosit acest lucru și s-a produs revoluție colorată. Pentru că mai multe aspecte... Nefinalizată totuși. Dar o finalizată prin alte metode. Da, iarăși, parlamentară. Principalul rezultatul final. A fost discreditat. Bun, da. Eu compar cu revoluția din Georgia sau din Kirghizia și din Ucraina atunci când imediat după aceste proteste s-au anunțat alegeri anticipate. La noi ele... Au fost anticipate după asta, dar totuși... Au fost, hai să ne întoarcem la protestele actuale, da? Pentru că ele sunt mai importante. Și de ce nu se permite? Da, una noi că am stabilit, da, la momentul dat guvernarea are un procent destul de mic, de ce orice protest, nu contează a cui partid, poate să fie un catalizator ca să acumuleze acele 70, 80, 90 de procente a societății care nu sunt de acord cu politica care este acum la momentul dat implementată. Orice sondaj luați chiar, cei care
de susținere a actualului guvernării arată că 60-70% consideră că țara merge în direcție greșită. Practic, 70% trăiesc cu ziua de azi, nu pot să-și planifica. 75% sunt sub limita sărăciei. În momentele acestea este foarte periculos orice protest. Mai mult ca atât, s-a vorbit despre polițiști. Polițiștii fac parte din societate și ei sunt la fel ca și ceilalți săraci. Da, ei execută acum un ordin, a doua, a treia. Dar haideți să vedem, cine este polițistul? Un tânăr cu 7.000 de lei care adică trebuie să întrețină în momentul dat. Credeți că actualii polițiști nu vor fi foarte loiali? Nu pot să nu fie loiali guvernării? Deja nu vor fi, pentru că bine, chiar dacă să ne uităm după statistică, foarte mulți polițiști au plecat din sistem și au plecat peste hotare, pentru că nu pot să întrețină familia aici acasă. Și acest val va fi picul acestui val, practic va fi acum vara și toamna, pentru că ei știu că practic toată presiunea aceasta va fi anume în această perioadă. Și de ce acești tineri care pentru 7.000 de lei nu-și dorește să fie dușmanul, lătăți, vecinii, lătăți... 7.000 de lei, pardon, la ce vă referiți? Salariul polițiștilor. Dar credeți că iau... Bine, salariu. În mediu au practic 7.000... Dar trebuie să întrețină o familie, soția stă acasă cu un copil mic, adică portretul mediu a polițiștilor. Și de ce, evident, ei nu-și doresc astfel de viitor. Și guvernarea înțelege acest lucru. Că odată, da, vor bloca protestul, a doua le-a vor bloca, dar a treilea oară polițiștii chiar răspundă, păi stați uleacă. Bun, noi probabil vom avea alegeri prezidențiale la toamnă și vă rog să răspundeți dacă acum, până în toamnă, vor fi organizate proteste sau aceste proteste posibil vor fi organizate, ele vor fi un mare pericol pentru actuală guvernă? Da, orice protest, orice acțiuni de presiune asupra guvernării este pericol. Nu doar proteste. Mai multe sunt acțiuni care cât de cât influențează asupra guvernului. Mass media, da, se numește puterea patra. Și noi vedem ce se întâmplă cu mass media. Da, noi vedem asta și noi vedem. Iarăși, orice expunere, da, negativă, noi vedem cum acum se face. Că noi suntem integrarea europeană, cine e contra la integrarea europeană este contra la guvernare. Nu e corect acest lucru. Și societatea foarte bine înțelege acest lucru, că guvernarea folosește toate aceste șmecherii. Fix așa cum acum noi înțelegem ce a fost calendarul cealaltă cu 7 aprilie, dacă țineți minte. La început a fost un calendar. Numărătoarea invers. Da. Numărătoarea inversă până la acest protest. Bun, asta făceau tinerii de la Filat și... De unde făceau, de unde contează. Erau mai mulți pârghii care pregăteau. Protestele cum se începeau? În Piața Marea Dunării și pe urmă ce se făcea? Un marș spre președinție și parlamentul. O dată, două, trei. Oricum, asta polițienii nu au fost condamnați pentru aceste lucruri. Dar vreau să-l întreb pe domnul Reniț dacă credeți că ceea ce spune domnul Lisnevski este just și că protestele în această perioadă sunt foarte periculoase pentru guvernare și ei vor face tot posibilul să nu le admită. Eu am văzut protestele fermierilor nu de mult, nu mi s-au părut ele fiind foarte periculoase. Chiar și protestele pașnice ale acestor pensionari a partidului Șor, ele până la urmă, da, au fost numeroase, da, au la un moment dat impresionante, dar tot nu au dus la căderea regimului, care de bine de rău i-a oprit, bun, de bine de rău, cu prin mijloace știm noi de care, dar până la urmă au rezolvat această problemă pe o anumită perioadă. Bine, protestele fermierilor erau declarate și până la urmă așa și au fost pur economice și au fost foarte bine gestionate, am impresia, mai ales pe interior, de către anumiți activiști, fermieri și până la urmă, deci nu s-a ales nimic din aceste proteste. S-a lucrat bine acolo pe interior. Cât privește celelalte proteste cu lozinci politice, ele sunt periculoase chiar dacă nu vor fi numeroase, dar vor fi în permanență. Și în primul rând vor fi din cauză că deci chiar dacă majoritatea canalelor posturilor de televiziune au fost închise, oricum deci se va duce șfară în țară, deci lucrul ăsta nu poți ascunde un protest supreș. Și lucrul ăsta va discredita pas cu pas ceea ce a mai rămas din încrederea țării
față de guvernare. Deci, și din cauza asta ele sunt periculoase. Pentru că și va formata ordinea de zi așa cum vrea opoziție. Deci prima în ordinea de zi va fi protestul, dar nu vor fi așa zisele proiecte de îmbunătățire cu care tot operează și manipulează guvernarea de azi, să spunem. Dacă totuși lumea va fi dezamăgită foarte tare și vor prevala emoțiile, atunci ne putem aștepta și la chestii mai puțin tradiționale sau mai aproape de ce s-a întâmplat la 7 aprilie. Da, dar uitați-vă, aceste proteste care au avut loc pe 7 aprilie s-au produs totuși, și am înțeles acest lucru mai târziu, pe un fundal încă de dominație a comuniștilor. A fost cumva, s-a produs atunci o ruptură, dar comuniștii încă erau majoritari, și dovadă fiind rezultatul pe care l-au obținut la alegeri. Am impresia că au 60 de mandate, au obținut, aveau nevoie de votul de aur, și tocmai aceste proteste violente au condus la ruperea echilibrului în defavoarea comuniștilor. Dacă vorbim despre niște ipotetice proteste înainte de alegeri în acest an, vorbim de o altă situație. Sociologii ne spun că echilibrul deja e rupt, sau încă nu, domnul Lesnevski. Deci aceste proteste pot să se desfășoare pe un fundal deja de degradare continuă a încrederei față de guvernare, deși pe 7 aprilie încrederea în comuniști încă era mare. Da, adevărat, această bine deosebire există. Această ruptură deja s-a produs, a fost câteva rupturi, da, prima ruptură se întâmplă cu orice partid a două zi după alegeri, când deja o parte se dezamăgește în această guvernare. A doua era asta după prima iarnă, când toți au văzut prețurile la gaz și au văzut mai mult ca atât cum se face această cumpărare a gazelor. Adică deja nimeni în Republica Moldova, nu nicio persoană, în afară de cei care sunt în guvern, care consideră că se face dreptate cu cumpărarea gazelor. Adică ei, în afară de miniștri... Domnul, spune că totul este ok. Păi da, eu și zic, numai miniștrii consideră că această acțiune este corectă. Mai mult ca atât, au fost făcute mai multe greșeli. Ce ține de majorarea salariilor a miniștrilor cu 90 de milioane de lei? Iarăși, societatea nu a văzut acel efect pozitiv despre care se vorbea că acest lucru va aduce. Asta ca un exemplu, ne vorbim de celelalte, de aeroport, de mai multe lucruri. Ultima ruptură s-a întâmplat la începutul anului acesta, când, de fapt, președintele și liderul neoficial Maia Sandu a PAS-ului se poziționa destul de bine, era prima și acum da, este prima în sondaje. Da, mi-am inteles că chiar lăudați da, PAS-ul. Bine, eu consideram că ea va câștiga a doilea mandat. Și după acesta se încep anume tehnologii de manipulare. Referendum în timpul alegerilor, votul prin poștă anume doar din Statele Unite și Canada. Pentru ce atribuit aceste lucruri? Nimeni nu înțelege, dar toți înțeleg că aceste lucruri sunt doar pentru... Păi ei simțeau poate că le fuge pământul de sub picioare și în condițiile astea au început să inventeze... Principal, nu ar trebui să facă greșeli și aceste greșeli ei încearcă, repetă și repetă, cu televiziunile. A fost întâi un val de închidere. Au văzut rezultatele, că rezultatele pentru țară și pentru ei sunt negative. Au mai închis. Nu, eu nu pot să explic astfel de aici am o întrebare și pentru domnul Riță. Domnul Riță, dar eu stau și mă gândesc acum. Dacă situația e așa cum spune domnul Lisnevski, e destul de proastă pentru guvernare, poate nu e nevoie de proteste. Poate mai bine opoziția, deja văzând că situația e câștigată, să renunțe la orice tip, să continuă cu aceste critici, să aștepte greșeli, pentru că înțeleg că PAS-ul greșește așa, în trombă. Dar și opoziția greșește, asta și problema. Eu presiune că PAS-ul încearcă să nu câștige și opoziția. Să aștepte până vin alegerile și acolo să obțină rezultatul care, înțeleg, deja e pecetuit, e favorabil la actual. Iată, domnul Lesnevski spune că la începutul anului era clar că Maia Sandu câștigă alegerile, acum e clar că probabil va fi invers. Da, e un stil a partidului de guvernare să greșească și eu cred că vor merge din greșeală în greșeală, pentru că altfel nu pot. Este vorba de incompetență și de lipsa de viziune. Și ce își spune domnul Lisnevski vine dintr-o frică inexplicabilă. Deci de ce? A guvernanților. E o frică inexplicabilă care vine tot din incompetență. Adică dacă totuși ei aveau
erau luciți și vedeau că merg bine și nu trebuie să strici ceea ce au, mergeau bine mersi înainte. Cât privește dacă trebuie ori nu opoziția să preseze, eu cred că da, dar să nu facă exces de zel. Deci trebuie pur și simplu organizate proteste pașnice, astfel ca... Da, dar sunt rele și vor fi interzise, domnule. Cum se organizează bine. Dacă să... Foarte bine, da. Deci vor fi interzise, deci unele. Uh-huh. Se vor face altele. Este important ca ele să fie ca idee în fruntea ordinii de zi, asta e una. Și a doua, este nevoie ca lozincile care se repetă, ele să fie uniforme, cunoscute de toată lumea. Și ele să fie tot timpul din nou la ordinea de zi. Mai mult nu trebuiește. În restul lucrul să-l facă partidul de guvernământ. Singurul lucru de care eu mă tem este că ei să nu facă, din punctul nostru de vedere, lor de vedere, greșeala cea mare, din punctul nostru de vedere, ar putea fi pentru noi o catastrofă, adică pentru ceilalți. Să nu facă un pas urât de tot, adică, cum de exemplu... Recurgerea la violență, recurgerea la violență, una, deci instaurarea unei, deci unei ordini și mai draconice decât acum, sau în genere, eu mă gândesc că se poate inventa ceva ca să amână alegerile, ca în cazul lui Zelenski. Aici da. Eu aș vrea să adaug că guvernarea trebuie să înțeleagă că protestele pașnice sunt un indicator a democrației. Este foarte periculos pentru orice stat cumva să blocheze total. De ce? Pentru că este un rezultat încă mai grav pentru stat și pentru guvernare. Nesupunere socială. Ce se întâmplă dacă mâini pe mâini nu ies, de exemplu, electricienii la lucru? Medicii, profesorii. Pentru că ei deja nu au posibilitate să trăiască. Da, admiteți că așa ceva e posibil evident, în țara noastră. Evident, și în țările europene astfel de lucruri s-au întâmplat. Haideți să luăm chiar, de exemplu, Franța, când s-a ajuns la faptul că unii lucrători a unui domeniu nu ieșeau la lucru. Nu protestau. S-au descurcat și Macron în această situație. S-au descurcat și au fost nevoiți deja să crească salariile anume la pierderi economice foarte mari. Lucrători. Și Franța are de unde pierde. Da? Acele, și noi tot avem de unde pierde. Că nu cred că dacă Moldova cu creșterea noastră de 0,7. Și de ce? Pentru orice stat, pentru orice guvernare este periculos. Pentru că dacă se va ajunge la astfel de acțiuni care practic nu sunt controlate, sunt apolitice, atunci e foarte complicat să reîntorci acest lucru. Agricultorii, acest lucru a fost controlat. Eu nu pot numi acest protest agricultorilor ca un fel de protest. Cred că nu se le plac fermierilor ce spuneți, bine, dar... stați uleacă, da. În timpul chicului, adică vineau în centru, da. Dar acum undeva în cahulul statul semnalat. Eu vă dau dreptate și cred că, dar în principiu, eu cred că majoritatea fermierilor, marea majoritate, nu sunt de acord sau nu au văzut ceea ce ați văzut dumneavoastră. Ei, sincer, dintr-o pornire sinceră, protestau pentru a obține niște avantaje. Care protestau? Dar, au blocat intrarea în Chișinău? Stați! Ei protestează contra la cine? Da. La locuitorii cu Chișinău? Liderii nu le-au spus să meargă mai departe. Aici probabil vă referiți mai mult la lideri care nu au știut sau n-au dorit să ridice temperatura protestului mai sus, pentru că posibil era un deal. Sau s-a duc cu mesajul chiar. Era, da, un blat, cum se zice, la frații noștri de peste Prut. O înțelegere ascunsă între liderii protestatarilor și actuala guvernare. O ultimă întrebare legată de acest subiect, domnul Riniț, există potențial de protest astăzi în societatea noastră? Sau totuși el cumva s-a răsuflat acest potențial în urma acțiunilor din anul trecut? Nu, dimpotrivă. Faptul că protestele au fost curmate, deci asta nu înseamnă decât faptul că potențialul a rămas. Dacă deci ele erau lăsate și se răsuflau, cum uneori se întâmpla, în urma, dacă vă aduceți aminte, marșurilor, renumitelor marșuri al USATEI și campania, deci asta era una. Da, deci ele au fost curmate, în rândul cetățenilor au rămas o mare nemulțumire și însăși nemulțumirea asta, înmulțită la ceea ce s-a întâmplat după proteste, am în vedere la situația economică, la interdicțiile, la draconice care se aplică
rând pe rând de către guvernare. Deci ele au creat acest potențial. Eu cred că potențial este pentru că în fiecare localitate de la noi există probleme în primul rând a localității și în rândul 2 sau în primul rând de fapt există probleme economice dacă cele politice bine le simțim mai ales elita politică, mă refer la drepturi, pentru că noi majoritatea nu s-a învățat a lupta pentru drepturile fundamentale, dar sunt chestiunile economice care ating direct. Da, protestele sincere pornesc dintr-o nemulțumire care există gaz, în interior. Gaz, lemne, șomaj și mai ales ridicarea lună de lună, săptămână de săptămână a prețurilor. Nu mai vorbesc de prețul la medicamente. Noi avem medicamente proaste și prețuri foarte mari. Noi practic am încheiat emisiunea, dar profitând de prezența dumneavoastră aici, am să rog Grigia să ne spună de cât timp mai beneficiem. Aș vrea o altă temă. Iată, domnul Reniță este publicist. În aceste zile domnul Spânu a vorbit în fața publicului și a fost întrebat de ce a mințit atunci când a spus că nu s-a întâlnit cu cei de la Lagardère, de o companie care acum participă la un tender la aeroport. El a spus că nu s-a întâlnit. Au fost prezentate poze care confirmă acest lucru și a fost întrebat de ce ați mințit. La care domnul Spun nu a răspuns la întrebare și a spus: am spus de zeci și sute de ori că nu voi răspunde la întrebările mass media controlate de grupul criminal organizat. Vă rog următoarea întrebare, nimeni nu mă obligă să răspund la întrebările grupului criminal organizat. Într-adevăr, nimeni nu-l obligă. Dar faptul că a mințit este probat prin această poză și un politician, mai ales un ministru, este obligat să nu mintă. Dacă minte, sau poate el n-a mințit, dar trebuie să vină cu o explicație. Domnul Reniță, dumneavoastră, ca publicist, cum vi se pare acest mod de a se purta, domnul Spânu? Este incalificabil, de fapt. El, de fapt, se auto-anihilează ca politician. Deci, un asemenea soi de comportament este incalificabil. Deci, în primul rând, că trebuie să răspunzi la întrebarea oricărui reporter, că pe fruntea lui nu stă scris că el este criminal pentru că nu are o decizie de judecată. Da, există, da. Nu este. Deci, tot așa, cineva din presă l-ar putea numi pe dumnealui. Tot fără criminal. Și ar avea poate mai multe dreptate, din motiv că el nu este primul lucru care îl ascunde. El a tot așa ascuns și contractul cu Gazpromul, prețul de la contract care până la urmă au apărut și au văzut că nu se bate cu ceea ce... Bun, dar îl tratăm cu respect. Vine jurnalistul, îl întreabă, nu îl înjură, adică fii bun și tu. Tu ești suspectat că faci parte dintr-un grup criminal, dar noi te tratăm cu respect. Dar el așa s-a comportat, îmi pare că și într-un studio de la televiziunea la care suntem acum prezenți, când a fost o încercare de a îi pune niște întrebări și el a plecat din studio. Da, domnul Lisnescu, dumneavoastră ca politehnolog, cum trebuie să comporte un polițian în asemenea situație? Republica Moldova poate să dea exemple cum nu trebuie să comporte. Dar eu cer de la dumneavoastră să ne spuneți cum trebuie să comporte. Bine, în primul rând, evident... Că întrebarea e incomodă. În mod normal, dacă un politician... Bine, noi tindem spre Uniunea Europeană, în Uniunea Europeană, în Marea Britanie, este prins în astfel de minciuni. El își dă demisie de onoare. Da? Astfel procedează chiar atunci când a fost prins. Când politicianul are onoare. Când politicienii, mare parte, nici nu au responsabilitatea față de popor, de viitor, evident... Bine, pentru dânsi nu contează aceste declarații. Și asta este pericolul numărul 1 în Republica Moldova. Că la guvernare vin oamenii, mi-e greu să-i zic politicienii, oamenii care habar n-au ce înseamnă politică, ce înseamnă responsabilitate, ce înseamnă administrarea, de onoare nici nu vorbesc, ce înseamnă să administrezi un stat.
Și evident, atunci noi vedem unele declarații, postări pe Facebook, Instagram, ca blogger, bă, e extraordinar. Da, e bun. Dar iacă ca administrator de stat, asta este o catastrofă pentru Republica Moldova și atunci nu putem vorbi nici de un viitor euroaziatic, european, african, atunci această țară, orice țară cu astfel de conducere, cu părere de rău, e degradează. Da, eu vă mulțumesc pentru aceste comentarii. Bun, azi am început emisiunea cu acele, cu acel filmuleț oribil într-un fel, cu devastările produse în timpul protestelor. Totuși, să sperăm că în Republica Moldova asemenea lucruri nu se vor repeta, chiar dacă ororile au fost comise de tineri cu chip luminos, dar poate să fim ceva mai în vârstă, ceva mai înțelepți, și, dar să evităm asemenea tip de dezastre pe care unii care se află la guvernare continuă să le preamărească, să le ridice în slăvi, ceea ce, sigur, din punctul meu de vedere, este inacceptabil sau, cum spune domnul Reniță, incalificabil. Vă mulțumesc pentru participare la emisiune, vă aștept și în cadrul la alte emisiuni, pentru că avem nevoie de comentariile dumneavoastră. Spun la revedere și telespectatorilor, cărora le urez o seară plăcută alături de ceilalți.